Salut! Vreau să vă prezint astăzi trei flori. Un crin, făcut în anul 2023. Uite așa, frunzele cum arată. O cale ca suport pentru dus o sticlă de băutură, de alcool sau de, nu știu de ce. Și un trandafir. De fapt, doi trandafiri și un pui în mijloc. Așa. Vă mulțumesc pentru vizionare. Pace, sănătate, bucurie. Vă mulțumesc!